Sunt Sebastian și vă spun salutări tuturor. Azi am să vă prezint un material bazat pe o teorie a conspirației, având ca subiect două operațiuni militare. Este bine cunoscut faptul că elita societății naziste a inițiat mai multe expediții, programe și proiecte stranii îndelungul existenței sale. Una dintre cele mai controversate misiuni, realizându-se în pragul celui de-al doilea război mondial și viza Antarctica. La sfârșitul anului 1938 are loc una dintre cele mai controversate misiuni secrete cu caracter științific și militar al celui de-al treilea Reich. Se pare că un factor important aflat la baza acestei misiuni ar fi fost organizația cu caracter ezoteric Vril. Mulți adepți ai conspirației susțin ipoteza că această societate secretă ar fi furnizat inclusiv coordonate geografice pentru expediția mai sus menționată. Dar ce rol avea această organizație mistică în cadrul societății naziste? Să ne aplecăm asupra termenului Vril, care s-a dovedit a fi un cuvânt tibetan, tradus de vechile civilizații precum cea mai înaltă și pură formă de energie din univers, având în unele locuri de pe Terra concentrații mai puternice de energie, numite vortexuri sau spirale energetice, locuri pe care vechile civilizații au ridicat monumente sau chiar orașe. În anul 1919, membrii unei grupări din vastul ordin al templierilor înființează organizația Vril Gesellschaft, care avea ca scop susținerea și promovarea științei alternative, ocultismului, idealismului transcendental. Cu alte cuvinte, un amestec ciudat de politică cu ocultism și știință. Pe scena societăților oculte a acelor vremuri, se spune că s-au afirmat două tinere, una fiind cunoscută sub pseudonimul de Sigrun și Maria Orsic, cele două devenind în scurt timp membrii marcanți ai societății Vril. Datorită Mariei Orsic, calităților ei excepționale de medium, organizația Vril cunoaște o evoluție remarcabilă, alipind membrii noi proveniți din cadrul altor societăți secrete naziste. Gesellschaft și Soarele Negru, cunoscută inițial ca DHV-SS. Unii autori susțin că Maria Orsic ar fi ajuns să conducă această organizație secretă încă de la începutul anului 1924. Importanța majoră a existenței acestor societăți secrete în cadrul celui de-al treilea Reich pare să fi fost furnizarea de informații de natură tehnologică, informații rezultate din comunicarea membrilor acestor organizații, din mesaje telepatice, cu entități aparținând unor civilizații superioare din punct de vedere evolutiv. Documentele Vril atestă că aceste mesaje telepatice ar fi provenit din Aldebaran, un sistem solar situat la 68 de ani lumină depărtare, în constelația Taurus. Da, e greu de ingerat o astfel de supoziție, dar pare să aibă sens dacă ne raportăm la tehnologia militară, mult prea avansată pentru acea vreme, pe care o deținea și de care făcea uz armata nazistă. După cum spuneam, în anul 1938 are loc o expediție secretă, inițiată de cel de-al treilea Reich pe continentul Antarctica. Astfel că pe data de 17 decembrie 1938, nava MS Schwabland, sub comanda lui Alfred Richard, pilot și explorator polar, ofițer în cadrul Kriegsmarine, în traducere marina de război, având un număr de 33 de oameni la bord și două hidroavioane, pleacă din portul Hamburg, având ca destinație Antarctica. De la descoperirea sa, în 1820, acest misterios și neospitalier continent, aflat în regiunea polară sudică, având o suprafață mai mare decât cea a Europei, acoperită în proporție de 98% cu gheață, continuă să atragă expediții și exploratori, dar timp de aproape un secol rămâne necunoscut. Condițiile extreme de navigație, atât pentru embarcațiuni cât și pentru echipaj, fac ca Antarctica să rămână doar imaginea unui contur pe hărțile lumii. Deși se află în pragul războiului, Germania alocă fonduri importante acestei expediții, care urma să se materializeze începând cu data de 19 ianuarie 1939, când cele două hidroavioane sunt catapultate de pe puntea navei MS Schwabland, cu scopul de a cartografia o zonă numită Coasta Prințesa Marta. În numai 3 săptămâni, piloții Luftwaffe, denumire purtată de forțele aeriene naziste, marchează cu fanioare reprezentând svastica celui de-al treilea Reich, un teritoriu cât suprafața Germaniei, teritoriu pe care îl și revendică, numindu-l Neuschwabland, în traducere Noua Șvabia. Aceasta fiind o zonă de pe continentul alb, cu o suprafață de 600.000 de km², situată pe teritoriul Dromny Maud Slam, tradus ca țara reginei Maud.
aceasta fiind lipit regatului norvegian la data de 14 ianuarie 1939, fiindu-i atribuit numele după Maud Charlotte Mary Victoria, membra familiei regale britanice și regină a Norvegiei între anii 1905 și 1938. Geografia teritoriului cercetat am anunțit, totul având ca scop construirea unei baze militare de cercetare. În acest context, Alfred Richard declara: "Am dus la bun sfârșit misiunea care mi-a încredințat-o Reichsmareschalul Göring. Pentru prima dată avioanele germane au zburat peste continentul alb. Am efectuat peste 16.000 de fotografii aeriene, acoperind o suprafață de aproximativ 350.000 de kilometri pătrați. La fiecare 25 de kilometri am pus fanioane, astfel acoperind o zonă de aproximativ 600.000 de kilometri pătrați", a adăugat acesta. În ziua de azi, doar putem presupune ce însemna și în ce context au fost scrise notițele amiralului Dönitz, notițe care conțin următoarele informații. Recent, am găsit un uriaș lac aflat la kilometri adâncime sub gheață. Temperatura apei are 18 grade Celsius, iar surplusul de apă din acel lac curge în ocean sub forma unui râu. Deasupra apei există cupole sub forma unor bolți umplute cu aer cald. Probabil că în mii de ani, aceste râuri cu apă caldă au format tunele giganți sub gheață, acestea fiind perfecte pentru construcția unor baze secrete, departe de frigul de la suprafață și având un grad înalt de securitate, accesul în interior realizându-se doar cu submarinul. Potrivit unor mărturii și documente, naziștii ar fi reușit să creeze în acest loc o bază ultrasecretă, teoretic impenetrabilă, cu numele de cod Baza 211 sau Die Neue Berlin, Noul Berlin. De la începutul anului 1939 se fac transporturi regulate, în mod special echipamente pentru minerit, șine de cale ferată și alte utilaje din Germania spre Antarctica, cu un vas de cercetare modificat, numit Schwabia. Camioane și freze pentru construcția tunelurilor sunt aduse la baza de pe continentul alb. În același timp sosesc membrii ai partidului nazist, înalți demnitari ai statului german, ingineri, zoologi, specialiști de uzină, micologi, biologi marini, ornitologi și muncitori calificați. Și totuși, la ce folosea Germania o bază tocmai la Polul Sud? Căutau dovezi care să ateste existența rasei ariene? Sau intrarea în ținutul mistic Shambhala? Unii cred că și-ar fi dorit controlul asupra oceanelor din sud. Alții susțin că erau atrași de resurse din acea parte a lumii, în special uraniul, care era esențial la crearea unor arme evoluate. Alte voci susțin necesitatea construcției unui refugiu pentru elita nazistă. Amiralul Karl Dönitz, comandantul flotei navale în acea vreme, făcea două declarații stranii vis-a-vis de această misiune. Submarinele mele au găsit adevăratul paradis de pe pământ. Flota navală germană este mândră că a construit o fortăreață impenetrabilă pentru Führer în acest capăt al lumii. Adepții teoriei conspirației susțin că baza nazistă 211 a fost într-adevăr construită, fiind practic un mic oraș dezvoltat din punct de vedere tehnologic, situat în interiorul unui mic lanț montan, respectiv munții Mühli Hoffmann din Neuschwabenland. Această realizare fiind strâns legată de o posibilă colaborare a germanilor cu civilizației din interiorul Pământului. Deși mulți istorici au negat prezența bazei 211 în Antarctica, sugerând că nu există mărturii palpabile și totul este doar o supoziție lipsită de temei, alții susțin că baza militară cu tot ce presupune ea ar fi ascunsă sub gheață și nu va fi găsită niciodată. În 1946, Richard Evelyn Byrd, amiral în US Navy, un pionier al aviației americane și un reputat organizator de logistică pentru explorări polare, primește sarcina clară de a invada Antarctica, de a găsi și distruge baze militare naziste. În teorie se vorbește de cea mai mare forță militară multinațională care are ca scop o misiune polară, referindu-se la o operațiune cunoscută sub numele de cod Operațiunea High Jump. Această operațiune a fost prezentată oficial precum o expediție militară cu scop științific. Dmitri Filipovici, capitan de rang 1 în Armata Federației Ruse și doctor în istorie, făcând referire la efectivele militare și amploarea operațiunii High Jump, spunea: Amiralul Richard E. Byrd avea la dispoziție un important arsenal militar, precum ar fi un spărgător de gheață, un portavion, 12 nave de luptă, un submarin, un număr de 20 de avioane și elicoptere, precum și un echipaj format din aproximativ 4700 de oameni. Strașnică echipă pentru expediție științifică, a concluzionat acesta. În data de 2 decembrie 1946, într-o conferință de presă premergătoare misiunii, amiralul Richard Evelyn Byrd spunea:
Expediția mea este de tip militar în natură, fără a da publicității alte detalii. Flota însumă spărgătorul de gheață Northwind, portavionul Cartech, distrugătoarele Browson și Henderson, submarinul Senet, navele de luptă Yankee, Pine Island și Merrick, alte 10 nave de război, 20 de avioane și elicoptere, plus un număr necunoscut de tancuri și amfibii, ajung în Marea Ross pe data de 31 decembrie 1946. Zeci de mii de fotografii au fost realizate în primele săptămâni, totul decurgând bine, dar subit se întâmplă inexplicabilul. O expediție programată să desfășura pe o perioadă de 8 luni se termină brusc după aproximativ 8 săptămâni. Ceea ce nu se regăsește în comunicatul oficial este faptul că la sfârșitul lunii februarie, amiralul Byrd și trupele sale au fost nevoite să facă față unui atac surpriză venit din partea unei escadrili de farfurii zburătoare, care au spulberat practic orice șansă de reușită a misiunii. La sfârșitul lunii februarie, ce părea o expediție de succes se dovedește a fi un eșec neașteptat. Întreaga expediție trebuia să se retragă rapid. Pierduse un distrugător, aproape jumătate din escadrila de avioane și zeci de marinari și ofițeri. Ce și cine îi atacaseră provocându-le atâtea pierderi într-o singură zi este învăluit în mister și ridică multe semne de întrebare. Dar merită repetat și subliniat. Nu era o expediție cu nave laborator, speologi, biologi marini și avioane de cercetare oceanografică. După cum sublinia și capitanul rus citat anterior, în cadrul operațiunii erau angrenate doar efective militare. Dar să vedem ce s-a întâmplat. Amiralul Byrd declara: nu erau doar niște aparate zburătoare de luptă cele ce ne-au atacat, ci erau niște farfurii zburătoare ciudate care ieșeau de sub apă cu o viteză foarte mare, depășind aparatele noastre de zbor la toate capitolele: viteză, manevrabilitate, armament. Controversatul atac a avut loc pe data de 26 februarie 1947 și a fost descris de un membru al expediției, pilotul Jan Sierson, astfel: au ieșit din ocean având o viteză incredibilă, zburau pe verticală și schimbau brusc direcția. Erau niște discuri lucioase cam de 8-10 metri în diametru și înalte de aproximativ 4 metri. Dar e greu să apreciezi dimensiunea unui obiect care se mișcă cu viteză foarte mare și nu are o traiectorie constantă. Acele farfurii zburătoare se strecurau printre catangele navelor cu o precizie și o viteză inexplicabilă. Aparatele de emisie și recepție erau bruiate, devenind inutilizabile. Am văzut 2 marinari omorâți de un fel de rază stranie. Raza a ieșit dintr-un orificiu din partea frontală a unei farfurii zburătoare. În tot acest timp, eu mă aflam pe puntea navei Casablanca. Nu reușesc să înțeleg cum pot aceste aparate de zbor să fie atât de silențioase și să se strecoare printre nave cu atâta ușurință și cu atât de mare viteză. Am văzut cum au scufundat distrugătorul Murdoch. Razele de lumină ciudate ațintite asupra lui l-au distrus. Eram la aproximativ 120 de metri de acesta. În ciuda pericolului, echipele și bărcile de salvare au fost lăsate la apă pentru a putea salva marinarii rămași în viață de pe nava care se scufunda. Toată bătălia a durat 20 de minute. După ce ultima farfurie zburătoare a intrat din nou sub apă, am început să evaluăm pierderile. Era terifiant. Imaginați-vă un avion care intră în picat sub apă, după care iese la o mină departare și este din nou gata de atac. Incredibil. Cine ar fi putut construi acest tip de aparat de zbor? Aceasta este întrebarea cu care și-a încheiat mărturisirea pilotul. Amiralul Byrd a pierdut mulți oameni în acel atac neașteptat și a dat brusc ordin de încetare a misiunii. La sfârșitul lunii februarie, întorcându-se în Statele Unite, în cea mai mare grabă. Motivul oficial care a fost invocat de guvernul american pentru a explica încetarea prematură a operațiunii a fost înrăutățirea vremii. Ne inspira motiv. În acest context aș încerca și eu o întrebare. Care a fost motivul acelei operațiuni și pentru ce erau necesare asemenea forțe armate? Dacă teritoriul ce urma a fi explorat era înghețat, pustiu și fără potențial inamici. Dar un alt motiv presupus oficial este acela că ar fi fost un exercițiu militar. Ciudat, un exercițiu militar la Polul Sud, care se dorea a fi desfășurat pe o perioadă de 8 luni, încheiat brusc după nici 2 luni, din cauza vremii potrivnice. Întors din expediția care s-a dovedit a fi un eșec, amiralul Byrd a acordat un interviu jurnalistului Lee Van Atta de la International News Service, interviu care nu a fost publicat în limba engleză. Însă ziarul El Mercurio, din Santiago de Chile, publică la data de 5 martie 1946 articolul cu titlul Pe vârful muntelui Olympus din mările îndepărtate, care cita pasaje din interviul realizat de Lee Van Atta cu amiralul Byrd.
Amiralul Byrd ne-a declarat astăzi că era imperativ necesar ca Statele Unite să inițieze imediat măsuri de apărare împotriva regiunilor ostile. Amiralul mărturisește că nu voia să înspăimânte pe nimeni, în mod gratuit, dar este o realitate posibilitatea ca, în cazul unui nou război, Statele Unite să fie atacate de obiecte zburătoare ce pot zbura de la un pol la altul la viteze incredibile. Bineînțeles, făcând referire la teoria existenței unui tunel între cei doi poli. Am încheiat citatul. Amiralul Byrd întărește această ipoteză, susținând că ar fi pilotat un avion într-un tunel de la Polul Sud pe data de 14 ianuarie 1948, în cadrul altei expediții pe continentul alb. În interiorul Pământului, acesta ar fi întâlnit o civilizație umanoidă. În jurnalul său, amiralul Byrd a notat următoarele. Citez. Oamenii care trăiesc aici comunică prin telepatie. De fapt, ei nu trăiesc la suprafață. Sub pământ, la câteva mile adâncime, există un oraș foarte mare, cu milioane de locuitori, care se numește Agartha. Există sub pământ mai multe orașe, în mai multe părți ale globului, dar Agartha este cel mai important dintre ele. Conținutul jurnalului a fost dat publicității de către fostul agent CIA, Virgil Armstrong, care a mai făcut o serie de declarații pe marginea acestui jurnal. Amiralul descrie pe larg că în orașele aflate în subteran trăiesc umanoizi cu trăsături delicate, care au mii de ani de viață, dar cărora vârstă nu le marchează trăsăturile. Aceștia cunosc un secretul nemuririi, momentul în care se tragă din viață fiind decis de propria persoană. Femeile acestei civilizații nasc o dată sau de 2 ori îndelungul vieții, iar gestația durează doar 3 luni. Cât este mic și cât este realitate, probabil nu vom ști niciodată. În mod ce tehnologia nazistă se baza pe informații care aparțineau altei lumi. Tot ceea ce ne înconjoară este o sursă aproape inepuizabilă de mistere și fenomene enigmatice, la care știința sau guvernele statelor nu oferă niciun răspuns oficial plauzibil, în afară de insipidele teorii gen gaze de mlaștină, steaua Venus, balon meteorologic și alte comunicate care nu au nicio legătură cu realitatea. Vă mulțumesc tuturor celor care au vizionat și reacționat la conținutul acestui material.